Muzica răsuna vibrând în sala de nunți a Grand Marlow Hotel, unde lumina cristalelor strălucea în reflexii pe paharele scânteietoare. Afară, o ploaie fină cădea ușor, dar înăuntru era o lume a splendorii. Zâmbete radiante, toasturi pline de emoție și clinchetul paharelor, toate se contopeau într-o simfonie a luxului. Clara stătea nemișcată la intrare, mâna îi strângea involuntar breteaua poșetei mici. Rochia bleumarin pe care o purta nu era o creație de designer ca altădată, ci una închiriată cu grijă. Era suficient de elegantă cât să nu pară nepotrivită. Totuși nu se putea compara cu rochiile de firmă care treceau pe lângă ea, plutind ușor. O alesese nu doar pentru preț, ci pentru că nu mai voia să se afișeze așa cum făcuse înainte. Dar privirile celor din jur îi strângeau pieptul cu o apăsare greu de suportat. "Nu e oare Clara?" murmura fosta iubită a lui Andrew. "Da, am auzit că familia ei a dat faliment acum câțiva ani. De la bogăție la nimic, șoaptele erau acoperite de muzică, dar Clara le auzea pe toate, fiecare cuțit invizibil care îi înțepa pielea. Andrew, mirele de astăzi, fusese odată marea ei iubire. Promiseseră să fie împreună și-au pictat viitorul unul lângă altul. Dar când familia ei a pierdut totul în faliment, Andrew a plecat, lăsând-o singură pe marginea prăpastiei. Acum, el stătea pe scenă, într-un tuxedo alb imaculat, ținând de mână o mireasă desprinsă parcă dintr-un vis, iar Clara doar o simplă invitată, pierdută și inutilă. Nu venise la această nuntă să recupereze ce pierduse, ci să-și dovedească că are curajul să înfrunte totul. Dar, când toate privirile s-au îndreptat spre ea, pline de compasiune și curiozitate, Clara și-ar fi dorit doar să fugă. Ridicând poșeta, s-a întors să plece. "Poate e destinul să ne întâlnim din nou." Vocea profundă, atât de familiară, a venit chiar de după ea, făcând-o să înghețe. Încet și-a întors capul, iar inima i s-a strâns când ochii ei au întâlnit privirea rece, cenușie. Peter Knight, cel mai mare rival al ei în lumea afacerilor, bărbatul în care Clara și-a revărsat toată ura ani de-a rândul, CEO-ul Knight Group, imperiul imobiliar puternic, omul care a triumfat în acea afacere dură de acum ani, împingând compania familiei ei aproape de ruină. Ce căuta aici? Ce face aici? Clara a strâns poșeta mai tare, vocea ei tăioasă. Peter a ridicat din umeri, un zâmbet abia schițat i-a mângâiat buzele. E nunta unui partener important. Desigur, trebuia să fiu prezent. Înainte să răspundă, s-a apropiat și i-a smuls mâna de pe bretea cu nonșalanță. "Și dacă nu greșesc, tocmai voiai să pleci pe furiș." Clara s-a încordat, ridicând bărbia să-i înfrunte privirea. "Și ce dacă?" "Nu e treaba ta." "Ba este." Peter și-a coborât vocea doar cât să o audă ea. "Dacă pleci acum, toți vor crede că nu ai făcut față. Vrei să creadă că ești un eșec?" Întrebarea a lăsat-o fără cuvinte. Nu voia să fie ținta batjocurii. Dar cum să-l lase pe Peter, dușmanul ei jurat, să fie cel care o salvează? "Dăm drumul," a șoptit ea, dar el doar a zâmbit. "Nu. În seara asta sunt tovarășul tău. Gândește-te că e una dintre rarele mele fapte bune." Cu aceste cuvinte și-a strâns ferm mâna și a condus-o înapoi în sală. Imediat, toate privirile s-au îndreptat spre ei. Dar de data asta, în loc de compasiune, a fost uimire și un murmur plin de speculații. "Uite, e Peter Knight. Doamne, a venit cu Clara. Credeam că sunt dușmani. De ce arată ca un cuplu?" Clara și-a mușcat buza, forțând un zâmbet rece să-și păstreze demnitatea. Urâțea nerușinarea lui Peter și mai mult urâțea faptul că el chiar făcea ceva corect pentru ea. "Ce joc faci?" a murmurat, încercând să-și păstreze calmul. Peter a ridicat paharul, atingându-l ușor de al ei, ochii lui scânteind de amuzament. "Doar un mic spectacol. Crede-mă, arăți minunat când nu ești cea care fuge." Inima Clarei s-a clătinat. O parte din ea era recunoscătoare în tăcere, cealaltă arzând de furie atât de tăioasă încât nu putea să vorbească. El era cel care o împinsese în întuneric și acum era cel care o trăgea spre lumină. Ce ironie crudă!
Când Andrew și mireasa au trecut pe lângă ei, privirea mirelui a tresărit. Văzând-o pe Clara în brațele lui Peter, sprâncenele lui Andrew s-au încruntat, dar a forțat rapid un zâmbet. În acel moment, Clara a înțeles că Peter tocmai îi dăruise ceva mai prețios decât orice alt cadou: demnitate. Dar acea mândrie venea de la chiar bărbatul pe care jurase că nu-l va ierta niciodată. Clara își strânse mâna în a lui, sfâșiată între dorința de a se retrage și nevoia de a rămâne. Un erou nevoit, un rival de neînvins, un bărbat care îi tulbura inima, chiar dacă mintea îi striga să-l respingă. Și Clara știa, din acea clipă, că destinul deschisese un joc complet nou. Muzica din sala de nunți se schimbă într-un jazz liniștit, saxofonul împletindu-se cu clinchetul fin al cristalelor. Clara încă nu-și revenise din șocul în care Peter îi prinsese mâna și o trase înapoi înăuntru cu îndrăzneală. Dar el era diferit. Postură sigură, un zâmbet șters, ca și cum a sta lângă ea era cel mai firesc lucru din lume. Peter îi reumplu paharul și îl întinse cu grație, iar ochii lui reci, cenușii, îi urmăreau fiecare mic gest. Acea simplă gestură atrase și mai multe priviri curioase din mulțime. "Oameni vor înțelege greșit?" murmură Clara, păstrând un zâmbet politicos pe buze pentru invitații care îi priveau. Uneori, neînțelegerile pot fi utile. Peter ridică paharul și îl ciocni ușor de al ei. "Măcar nu mai ești fata care stă singură, stângace." Clara tăcu, inima îi fierbea în piept. Nu avea dreptate? De când apăruse Peter, privirile pline de milă dispăruseră, înlocuite de surpriză și chiar admirație. În ochii tuturor nu mai era fosta prietenă neajutorată, ci femeia care reușea să atragă atenția lui Peter Knight, CEO-ul puternic și distant. Ușurarea că fusese cruțată de umilință o cuprinse pentru o clipă, dar imediat fu urmată de furie. De ce tocmai el? Omul care îi distrusese compania familiei, care în această seară îi oferea un scut? Peter se apropie, respirația lui îi mângâie urechea. "Mai bine te obișnuiești ca lumea să ne vadă împreună." Clara tresări, întorcându-se brusc să-l privească fix. "Nu fi ridicol." El chicoți încet, râsul lui cald contrasta cu intensitatea privirii care o tulbura. "Bine, consideră-mă doar un actor nevoit, dar trebuie să recunoști că joc rolul foarte bine." Clara rămase fără cuvinte. Nu mințea. Juca atât de firesc, de convingător, încât, dacă nu ar fi știut mai bine, ar fi crezut cu adevărat că e iubita lui. În timp ce Peter se amesteca printre câțiva oameni de afaceri, Clara făcu un pas înapoi, cu amintirile invadând-o. Acum 3 ani, familia ei conducea o firmă respectabilă de imobiliare de mărime medie în oraș. Ea era fiica de aur, strălucitoare, pasionată, menită să ducă mai departe moștenirea tatălui. Atunci, familia lor a pus totul pe o investiție majoră. Dar peste noapte, grupul lui Peter lovi fatal, confiscând întregul proiect. Firma tatălui ei se prăbuși. El se îmbolnăvi de șoc, iar mama ei fu nevoită să vândă conacul pentru a plăti datoriile. Pentru Clara, numele Peter Knight devenise sinonim cu dușmanul mortal, bărbatul care le distrusese viața. Dintr-o fiică răsfățată, a căzut în ruină. Dar, în loc să cedeze, a ales să o ia de la capăt. Fără avere, a adunat un mic capital și câțiva prieteni fideli pentru a înființa o firmă modestă de consultanță și intermedieri imobiliare, concentrată pe proiecte verzi, sustenabile, viitorul în care credea. Fiecare dolar era cântărit cu grijă, fiecare proiect o luptă. Clara a fost la capătul puterilor de nenumărate ori, dar a rezistat. Era hotărâtă să dovedească că nu era o ratată, ci o lideră capabilă. Peter, în schimb, se înălțase. După victorie, Knight Group devenise un jucător major în industrie. Mass media îl lăuda ca pe o vulpe tânără, un nou simbol al puterii. Pentru Clara, el era întruchiparea ambiției reci, un om ce urmărea doar profitul și puterea. Revenind în prezent, Clara încă stătea lângă el sub luminile sclipitoare. Peter se aplecă și întrebă încet: "Regreți că ai venit?" Întrebarea o luă prin surprindere. "Regrete? Desigur. Dar dacă nu ar fi venit, mereu ar fi fost cea care fugea." "Nu,"
răspunse hotărâtă. Eu nu fug. Peter o privi atent, apoi dădu din cap ușor, ca și cum se așteptase la asta. Pe măsură ce noaptea se încheia, oaspeții plecară în grupuri mici. Clara rămase pe verandă, aerul rece făcând-o să tremure ușor. Deodată, o jachetă călduroasă îi fu așezată pe umeri. Se întoarse și găsi acei ochi cenușii care o priveau. Nu te înțelege greșit, spuse Peter cu voce joasă. Nu sunt galant. Pur și simplu urăsc să te văd tremurând așa. Clara își strânse buzele, pregătită să dea jacheta jos, dar mâna îi strânse-o inconștient mai tare. Acea căldură o tulbura mai mult decât frigul. Ce vrei, Peter? El tăcu câteva secunde, apoi răspunse încet. Nimic. Doar că în seara asta m-am gândit că nu meriți privirile acelea pline de milă. Clara încremeni. Cuvintele venite din partea bărbatului, pe care îl considerase mereu un dușman, o zguduiră, dar rațiunea o readuse la realitate. Nu am nevoie de mila ta, răspunse rece. Peter zâmbi slab și își retrase mâna. Atunci, consideră că am jucat un pic prea bine rolul meu. Se întoarse și plecă, lăsând în urmă o vagă urmă de santal. Clara rămase nemișcată, mâna ei strângând sacoul de pe umeri. În acea fracțiune de secundă, realizează că privirea lui Peter nu fusese complet rece. Era altceva acolo, o sclipire bine ascunsă sub gheață, o neliniști profund. Și se urâ pentru că o observase. Luni dimineață, Clara stătea în biroul ei mic, ținând în mână o cafea neagră, de care nu avea niciun chef. Doar 4 angajați lucrau acolo, câteva plante verzi încercau să curețe aerul, iar tabla albă era plină de notițe îngrămădite, fără lux, fără fast. Dar era locul în care investise tot ce îi mai rămăsese după prăbușirea familiei, un ciocănit ușor se auzi. Hana, cea mai bună prietenă a Clarei și totodată asistenta ei, intră cu un teanc de documente. Ai auzit vestea?" întrebă ea cu un licăr de emoție în glas. Guvernul a anunțat începerea licitației pentru proiectul de dezvoltare a litoralului South Bay. Se spune că e evaluat la sute de milioane. Capul Clarei se ridică brusc. South Bay? Terenul ăla e discutat de ani buni. Deci chiar se întâmplă. Hana în cuviință. Da. Caută un plan de dezvoltare sustenabilă care să implice comunitatea locală. Dacă firma noastră reușește să intre în joc, poate fi o șansă uriașă. Clara se lăsă pe spate, inima bătându-i cu putere. Era exact oportunitatea pe care o așteptase. Un proiect suficient de mare cât să pună firma ei pe hartă. Dar speranța se risipi în câteva secunde. Mai e ceva, zise Hana cu un oftat. Night Group s-a înscris și ei. Tăcerea coborâ peste birou. Clara putea auzi până și tic-tacul ceasului de pe perete. Numele acela îi dădea fiori și în spatele lui, desigur, era Peter. Râse scurt, amar. Normal, un premiu atât de mare, n-aveau cum să-l rateze. Hana o privi îngrijorată. Clara, știu cât vrei să dovedești ce poți, dar e South Bay. Night Group are bani, influență, conexiuni. Sigur vrei să te confrunți cu Peter? Clara tăcu. Minute lungi. Amintiri dureroase ieșiră la suprafață. Compania familiei sale, distrusă, boala tatălui, mama forțată să vândă casa, imaginea lui Peter părăsind acea sală de consiliu cu o privire rece și o victorie clară, răni care nu se vindecaseră niciodată. Tocmai pentru că e Peter, spuse ea cu voce fermă, ridicând capul, trebuie să intru, nu doar pentru firmă, pentru mine. Trebuie să demonstrez că nu mai sunt aceeași învinsă. Hana oftă din nou, dar în cuviință. Știa prea bine. Când Clara se hotăra, nimic nu-i mai putea sta în cale. În zilele ce au urmat, Clara s-a aruncat cu totul în muncă. Împreună cu echipa ei mică, a schițat o propunere detaliată. Un resort ecologic alimentat cu energie regenerabilă, care colabora cu pescarii locali pentru a păstra moștenirea litoralului. A stat nopți întregi trează, tastele troznind sub degete, planuri redesenate în zori. Ochii îi ardeau de oboseală, dar în piept îi ardea o flacără. De data asta nu avea de gând să piardă.
Într-o după-amiază târzie, pe când Clara revizuia niște fișiere, Hannah îi puse pe birou un ziar abia tipărit. Titlul era cât se poate de clar: Knight Group intră oficial în cursa pentru South Bay. CEO-ul Peter Knight declară: vom transforma acest loc într-un paradis de lux de clasă mondială. Sub articol, o poză cu Peter. Costum gri impecabil, privire tăioasă, calm perfect. Clara strânse ziarul între degete, maxilarul încleștat. Un paradis de lux, șopti printre dinți. Tot ce-l interesează e profitul. Apoi mai încet, cu amărăciune: dar eu vreau ca South Bay să aparțină oamenilor lui și o să-i arăt că există valori pe care banii nu le pot cumpăra. Seara, Clara stătea singură în apartamentul modest pe care îl închiria, fără lux, doar câteva piese de mobilier simple, o bibliotecă veche și câteva fotografii de familie, salvate din trecut. Își turnă un pahar de vin ieftin și se așeză lângă fereastră privind ploaia. O clipă de tăcere, o teamă care se strecură în suflet. O firmă mică, precum a ei, chiar putea avea o șansă împotriva uriașului Knight Group? Dacă pierdea iar, putea suporta? Închise ochii și șopti pentru ea însăși, ca un legământ mut: trebuie să încerc. Dacă nu, voi trăi toată viața în umbra lui. În ziua anunțării oficiale a participanților la licitație, sala de conferințe era plină cu reprezentanți ai companiilor mari și mici. Clara purta un costum gri simplu, părul prins atent, machiaj discret. Așezată alături de Hannah și alți doi colegi, inima îi bătea cu putere în timp ce organizatorii citeau pe rând numele fiecărei firme. Sala de conferințe a Knight Group a explodat în murmur, multe priviri aruncându-se cu admirație către rândul unde stătea Peter. Clara strângea cu putere pixul în mână. Când numele propriei companii a fost în cele din urmă rostit, a luat o gură adâncă de aer și și-a ridicat bărbia. Exact în acel moment, privirile i s-au întâlnit cu cele ale lui Peter. Acesta a ridicat o sprânceană, un zâmbet abia schițat jucându-se pe buzele lui, de parcă ar fi știut tot timpul că ea nu va lipsi. Pumnul Clarei s-a încleștat, iar ea și-a șoptit în inimă: da, mă voi înfrunta cu tine și de data asta nu voi cădea. Sala de conferințe a Departamentului pentru Dezvoltare Urbană strălucea sub luminile puternice. Draperii înalte și albe erau trase, dezvăluind o panoramă vastă a coastei South Bay în depărtare. Astăzi, toate companiile selectate pentru runda oficială de prezentări a proiectului resortului de pe litoral se adunaseră. Atmosfera era tensionată, asemenea unui câmp de luptă. Reprezentanți îmbrăcați impecabil și ținând dosare groase, erau pregătiți să concureze, nu doar cu idei, ci și cu credibilitate și prestanță. Clara stătea cu echipa ei în rândul de așteptare, palmele îi erau ude de transpirație. Dincolo de încăpere, Peter Knight a intrat, înalt, impunător, cu un costum croit perfect. Chiar și cel mai mic gest din partea lui era suficient să agite întreaga sală. Rivalul tău tocmai a sosit, a șoptit Hannah lângă ea. Clara nu a privit, răspunzând hotărât: și ce dacă e rivalul meu? De data asta nu mă dau bătută. Când numele companiei sale a fost chemat, Clara s-a ridicat și a mers spre pupitru. Proiectorul s-a aprins, afișând randările echipei ei. Un resort la malul mării, modern, dar armonizat cu natura înconjurătoare. Vocea ei răsuna clară și hotărâtă. South Bay nu este doar o fâșie de coastă. Este căminul la mii de pescari, moștenirea comunităților care au trăit aici generații întregi. Propunerea noastră nu este doar despre construirea unui resort, ci despre crearea unui spațiu sustenabil, unde turiștii să se bucure, iar localnicii să trăiască și să-și păstreze cultura. Ea a evidențiat punctele cheie: energie solară, parteneriate cu pescarii pentru tururi culturale și o zonă de conservare a recifelor de corali pentru protejarea ecosistemului marin. Privirile din sală erau fixate pe ea. Câțiva membri ai Consiliului chiar aprobau cu un semn din cap. Inima Clarei a început să bată mai tare, fiecare cuvânt fiind o lovitură de hotărâre. Dar, pe măsură ce prezentarea se încheia, Peter s-a ridicat. Nu fusese invitat să ia cuvântul,
dar Consiliul i-a permis să vorbească, acceptând așteptarea grupurilor din noapte. Propunerea domnișoarei Walsh este admirabilă, a început Peter cu un ton calm, dar s-a oprit, în timp ce pe ecran apăreau grafice financiare uriașe. Iată analiza financiară a Knight Group. Cu o investiție de 10 ori mai mare decât cea propusă de domnișoara Walsh, putem aduce orașului venituri mult superioare și putem crea mii de locuri de muncă în primii 2 ani. Turismul internațional cere standarde de clasă mondială, iar South Bay merită să devină o destinație globală de 5 stele. Vocea lui era calculată, dar grea, ca un ciocan care lovește puternic. Cifre detaliate, grafice strălucitoare, totul pregătit cu meticulozitate. Clara și-a încleștat pumnii, forțându-se să rămână stăpână pe sine. Când Consiliul i-a aruncat o privire, a vorbit cu hotărâre. Profiturile mari nu sunt greșite, dar de unde provin ele? Dacă distrugem litoralul, ștergem satele de pescari și transformăm South Bay în blocuri de beton, ce ne va mai rămâne peste 20 de ani? Sustenabilitatea nu este doar un trend, este supraviețuire. Sala a răsunat de murmur. Peter și-a ridicat o sprânceană, colțul gurii schițând un zâmbet provocator. Să vedem dacă mai poți să stai în picioare. După prezentări, presa nu a pierdut timpul. Prima pagină a Financial Herald titra: Tânăra femeie de afaceri provoacă magnatul imobiliar la South Bay. Articolul descria pe Clara Walsh ca o figură nouă și curajoasă, făcând o comparație directă cu rechinul Peter Knight. Clara ținea ziarul, tremurând, dar mândră. Nu câștigase, dar măcar reușise să atragă atenția publicului. În acea după-amiază, când ieșea din clădire, a dat întâmplător peste Peter. Privirile li s-au întâlnit. Ideea ta nu e rea, a spus el primul. Clara și-a strâns mai tare geanta și a răspuns încet: Nu am nevoie de complimentele tale. Peter a chicotit, cu o scânteie de amuzament în privire. Păcat, ideile au nevoie de bani ca să prindă viață, iar asta este exact ce-ți lipsește. Clara a rămas nemișcată. O durere ascuțită i-a străpuns pieptul, dar nu a arătat nimic. Și-a ridicat bărbia. Ai dreptate. Nu am sute de milioane ca tine, dar am ceva ce nu poți cumpăra: încrederea oamenilor. Cu aceste cuvinte s-a îndepărtat, lăsându-l pe Peter cu un zâmbet slab, greu de descifrat. Seara aceea, Clara s-a întors la birou, unde echipa ei era adunată în jurul unor cutii simple cu mâncare. Ochii lor îi reflectau speranța. Am făcut o treabă excelentă, Clara, spuse unul dintre colegi. Chiar dacă nu câștigăm acum, presa deja vorbește despre noi. Clara zâmbi obosit, dar în suflet îi ardea o hotărâre de nezdruncinat. Știa că fondurile limitate puneau firma ei în dezavantaj, dar voința și viziunea îi sădiseră deja o sămânță pe care nu avea să o lase să fie zdrobită de Peter Knight sau de oricine altcineva. Briza mării aducea un is sărat în oraș. Spre seară, Clara stătea la baza turnului de sticlă al Departamentului de Dezvoltare, pregătită să depună un adendum tehnic pentru licitația South Bay. Coridorul de la etajul 3 părea să se întindă la nesfârșit, acoperit cu un covor turcoaz, iar luminile blânde aruncau o strălucire aurie peste fotografiile încadrate ce povesteau istoria portului orașului. Hana era prinsă într-o ședință cu contractorul pentru panouri solare, așa că Clara venise singură, ținând dosarul strâns la piept, ca și cum acesta ar fi fost singurul lucru ce o ținea în picioare. Ușile liftului se deschiseră cu un ding uscat. Clara păși înăuntru, apoi îngheță. În colțul holului, lângă automatul de cafea, o văzu pe Lucas, asistentul apropiat al lui Peter, sprijinit de fereastră, cu telefonul lipit de ureche. Lumina după amiezii îi contura fața tensionată. Instinctul Clarei îi spunea să meargă mai departe, dar câteva cuvinte o opriră, ținând-o pe loc. Nu, încetează să mai scrii despre asta în mail-uri. Afacerea Hale e destul de zgomotoasă deja. Și ca să fim clari, Knight Group nu a împins Walsh și compania în faliment. Hale a declanșat prima clauză a schimbării adverse materiale, tăind linia lor de credit. Noi am terminat jocul doar după reguli. Lucas își coborî vocea,
de parcă zidurile ar fi avut urechi. Doar am încheiat treaba conform regulilor. Numele Hale lovi Clara ca metalul scârțâind pe sticlă. Victor Hale, fostul partener strategic al familiei, omul pe care tatăl ei îl numea odinioară frate. Fusese parte din planul lor pentru dezvoltarea complexului Riverside, până când totul s-a prăbușit ca un truc de magie dispărut. Băncile au renunțat, contractorii au plecat, investitorii au cerut banii înapoi. În amintirile Clarei, ultima imagine era ușa sălii de ședințe deschizându-se. Peter Knight ieșea cu fața rece și triumfătoare, în timp ce tatăl ei cădea în disperare pe un scaun. Gâtul Clarei se uscă brusc. Se lipi de o nișă lângă scara de urgență, cu inima bătând cu putere, aproape să-i se frângă. Da, da, continuă Lucas. Peter știa că Hale negocia cu băncile până în ultima clipă, dar asta nu era mișcarea noastră. La momentul respectiv, Knight a prezentat un plan alternativ, garantând plata creditorilor pentru a menține proiectul în viață. A fost cea mai bună opțiune pentru oraș atunci, oftă el. Am luat vina asupra noastră. Bine, dar dacă Hale nu ar fi tăiat lichiditatea, Walsh și compania nu s-ar fi prăbușit. O pauză. Lucas își mută telefonul la celălalt ureche, vocea devenind și mai joasă. Știu că media vede doar pe cel care a dat lovitura finală. Dar în interior știi și tu. Peter nu a început acea luptă. Clara auzise destul. Degetele îi apucară atât de tare marginea dosarului, încât se făcură albe. Din umbre se strecură în scara de urgență, abia îndrăznind să respire până când ușa de oțel se închise, ecoul bătăilor inimii răsunând în spațiul strâmt. El nu a început-o. Hale a tras primul dopul. Peter doar a încheiat-o. Întrebările se ciocneau în capul ei precum valurile de pe dig. Timp de 3 ani, numele Peter Knight însemnase doar distrugător. Acei ochi cenușii o vedeau doar ca pe o problemă de rezolvat. Iar Hale, omul care stătuse alături de tatăl ei în nenumărate întâlniri, care o numea nepoată, se prăbuși brusc din piedestalul său, sigur în mintea ei. Clara a ieșit din nou în coridor. Lucas dispăruse. La distanță un nou ding. Ușile liftului se deschiseră, iar Peter păși afară. Se opri o clipă când o văzu. Tot în costum impecabil, cravata aranjată cu aura calmă a unui bărbat ce controlează atât respirația cât și titlurile din ziare. Privirile li se întâlniră pentru o fracțiune de secundă, suficient cât Clara să zărească o ezitare acolo, ca o salutare nerostită. Domnișoara Walsh, spuse Peter primul, politicos, nici cald, nici rece. Scutul reflex al Clarei se ridică. Knight. Dădu un mic din cap și trecu mai departe. Abia atunci Clara observă că degetele îi tremurau. Voia să-i arunce întrebările în față. Ce a făcut Hale? Știai și ai tăcut? Dar cuvintele îi se blocară în gât. Nu avea decât un fragment de adevăr furat, iar mândria îi refuza să-și arate confuzia în fața lui. Peter făcuse câțiva pași, apoi se opri și se întoarse pe jumătate. Adendumul tău tehnic. Dacă explici clar mecanismul de reciclare a apelor uzate, Consiliul îl va aprecia. Tonul îi fu rece, obiectiv. Clara dădu un mic din cap fără să mulțumească. În timp ce pleca, urma un discret miros de lemn de santal, o aromă pe care încercase să o urască, dar care acum îi trezea ceva ciudat de familiar. În acea noapte, biroul mic al Clarei rămase luminat mult mai târziu decât de obicei. Hana intră în birou cu 2 cafele și le puse lângă imprimanta care bâzâia încet. Credeam că ai plecat acasă? Nu încă, răspunse Clara, deschizând laptopul și accesând un folder vechi intitulat Riverside. Facturi scanate, procese verbale, schimburi de e-mailuri, toate îngropate de mult, ca niște relicve. De fiecare dată când le deschidea, pieptul îi se strângea. Hana trase un scaun și o privi atentă. Ce se întâmplă? Clara ezită, apoi vorbi încet. Hana era mâna ei dreaptă, prietena care o văzuse reconstruindu-și viața din nimic. Am auzit întâmplător o discuție. Lucas spunea că Hale a activat clauza de risc material, a tăiat liniile de credit primele. Knight doar a dat lovitura finală. Hana puse ceașca jos cu atâta delicatețe, încât nici nu scoase sunet.
Clara, știu că nu e bine să tragi cu urechea, o întrerupse Clara oftând. Și poate Lucas a spus asta doar ca să-l facă pe Knight să pară mai puțin vinovat. Deschise un proces verbal vechi de 4 ani. Cursorul plutea deasupra unei note aproape uitate. Anexa 3, dispozițiile financiare, condiționate de siguranța raporturilor propuse de partenerul Hale. Privirea Clarei se întunecă. A cui a fost ideea acelei anexe? A lui Hale, răspunse Hannah, fără să clipească. A insistat că va oferi flexibilitate. Și apoi banca s-a retras, apăsă Clara, din cauza riscului crescut. Hannah făcu o pauză. După ce un investitor minor s-a retras. Clara îngheță. Acel investitor era una dintre companiile satelit ale lui Hale. Camera părea că se micșorează în jurul ei. Piesele răzlețe începeau să se alinieze. Anexa condiționată, investitorul retras exact la momentul critic, banca care îngheață fondurile, șantierul închis și Knight intrând ca un buldozer care curăță ruinele. Poate că Knight a știut, zise Hannah, vocea aproape o șoaptă, dar asta nu înseamnă că el a tras sforile. Îi întâlni privirea. Întrebarea e, cât de mult vrei adevărul? Dacă sapi, nu va mai fi la fel de simplu să-l urăști pe Knight. Clara își sprijini fruntea de degete, ochii încă fixați pe ecran. O imagine îi invadă mintea. Tatăl ei, așezat lângă fereastră în ultimele zile de viață, cu mâinile tremurând în jurul unei cești de ceai, spunându-i să nu lase ura să o consume. Dar ea o făcuse. 3 ani întregi, totul direcționat spre un singur nume, Peter Knight. Dacă adevărul indica alt vinovat, avea curajul să-l înfrunte? Am curaj, șopti. Nici nu știa dacă vorbește cu Hannah sau cu ea însăși. Dar nu voi arăta slăbiciune în fața lui. Încă nu. Hannah în cuvință și îi puse o mână pe umăr. Atunci o luăm pe alt drum. Începem cu Hale. Verificăm registrele publice, companiile afiliate, lanțurile de investiții și apoi trecem la Riverside. Îl putem ruga pe Ben de la City Ledger să urmărească niște piste. Clara trase adânc aer în piept. Da, vreau adevărul. Nu pentru el, pentru mine. Au împărțit sarcinile. Hannah a început lista de documente, iar Ben a fost contactat printr-un cunoscut comun de la redacție. Clara a redeschis fiecare e-mail arhivat, fiecare proces verbal, vânând firele pierdute. Către miezul nopții, Hannah plecă. Biroul rămase cufundat în liniște, cu excepția zgomotului surd al aerului condiționat și al lămpii galbene de birou. Clara deschise un e-mail vechi cu un subiect banal. Propunere, ajustare, grafic, plăți. Trimitea de către asistenta lui Hale. În locul semnăturii obișnuite era o notă scrisă de mână, de revizuit ulterior de auditul intern. Data? Cu exact o săptămână înainte ca banca să retragă finanțarea. Clara se lăsă pe spate în scaun, clipind lent. Un val straniu de tristețe o cuprinse. Nu era furie pură. Era o altă pierdere. Pierderea certitudinii. Până acum crezuse că ura ei era justificată. Telefonul vibra. Un mesaj de la un număr necunoscut. Sunt Ben de la City Ledger. Hannah mi-a dat contactul tău despre Hale. Am găsit niște fișiere interesante. Ne vedem mâine? Clara tastă scurt. Mâine, ora 9. Harbor and Pine Cafe. Mulțumesc. Puse telefonul jos și privi pe fereastră. Orașul dormea, dar marea respira încă, valurile albe și tăcute ca filele unei cărți răsfoite de vânt. Își închise ochii. În întuneric a apărut din nou imaginea lui Peter, ochii cenușii, nu complet reci, dar nici calzi, ca o apă adâncă care ascunde propriile curenți. Dacă el nu începuse lupta, atunci cine era Peter Knight în povestea ei? Întrebarea rămânea fără răspuns. Clara stinse lampa. Mâine avea să pornească în căutarea săgeții reale care îi distrusese familia. Și dacă avea să descopere că ura ei fusese îndreptată greșit, trebuia să învețe cum să stea dreaptă, chiar și când adevărul doare. Dincolo de geam, luminile portului pâlpâiau ca un cod morse trimis de la depărtare. Clara șopti ca o promisiune făcută sieși. Adevărul mai întâi, iertarea mai târziu.
Prognoza anunțase ploi izolate, dar până la amiază, cerul se prăbuși ca și cum cineva ar fi tras o cortină cenușie peste South Bay. Vântul sărat urla prin copacii de cajarina, biciuind nisipul peste geamurile mașinilor. Clara încetinise, ștergătoarele alergând disperate, dar fără să țină pasul cu ploaia. Pe scaunul din dreapta erau hărțile topografice și câteva mostre de nisip pregătite de Hana. Clara se îndrepta spre satul din sud să verifice gurile de drenaj. Un detaliu minor, dar crucial pentru propunerea ei sustenabilă. Un mesaj de la Hana a clipit pe ecran înainte să dispară, semnalul pierzându-se brusc. Dacă ploaia devine prea puternică, întoarce-te. Nu risca, scria. Clara și-a strâns buzele știind prea bine că viața aduce furtuni neașteptate, uneori mai periculoase decât vremea însăși. Dar când și-a ridicat privirea spre cerul întunecat, aproape negru ca smoală, chiar și ea a ezitat. Decizia i-a fost tăiată scurt de un semnal roșu intermitent la capătul șoselei de coastă, închidere temporară din cauza unei depresiuni tropicale care urma să atingă țărmul. Poliția întorcea mașinile înapoi spre cel mai apropiat oraș, Seabrook. Clara a cotit volanul, anvelopele ei alunecând pe benzi lungi de apă ca niște pete de cerneală. Seabrook era un orășel mic, la doar 15 minute în interior față de locul unde era ea. Acoperișuri din lemn închis la culoare se adunau strâns, iar semnele vechilor magazine scârțâiau în vânt. La colț, o han mic cu 2 etaje, Mariner's Rest, cu acoperiș verde de tablă și 3 balansoare pe verandă. Clara a tras pe dreapta și a frânat brusc sub copertină. Vântul sărat i-a lovit fața imediat ce a deschis ușa, iar paltonul i s-a udat instantaneu. Cu dosarul strâns în brațe a urcat scările în fugă. Înăuntru, în spatele recepției, o femeie în vârstă cu păr argintiu și ochelari de citit încerca să prindă cu urechea un radio trosnitor. "Vreți o cameră?" întrebă ea răgușit. "Da, o cameră, doar pentru noaptea asta, cred." Femeia bătrână a dat din cap și i-a întins un pix. "Curentul e picat de jumătate de oră. Noroc că șemineul încă merge. Furtuna asta e rea rău." Clara a semnat și a plătit cash. Tocmai când cheia i-a fost înmânată, ușa s-a deschis din nou cu o smucitură. Vântul a năvălit înăuntru, aducând cu el ploaia și un ușor miros de lemn de santal. Peter stătea în prag, părul ușor ud, mânecile suflecate până la coate, cu o jachetă aruncată pe un braț. Ochii i-au trecut peste Clara pentru o clipă, apoi s-au oprit respectuos asupra femeii. "Mai aveți camere, doamnă?" Clara a rămas nemișcată. Universul avea un umor întunecat și pervers. "Norocul dumneavoastră. Mai e o cameră," a spus femeia, aruncând o privire către ploaia torențială. "Toți se opresc aici în noaptea asta." Peter a dat din cap, a plătit și a luat cheia. S-a întors către Clara. "Drumul spre South Bay e închis. Verificam docul de la Seabrook și am rămas blocat." "Ce coincidență," a spus Clara fără entuziasm. Femeia a arătat spre un hol întunecat. "Fără curent. Luminile de urgență vă vor ghida. Șemineul e aprins în salon. Bucătăria gătește o tocană de pește pentru cină. Va trebui să ne mulțumim cu asta." Salonul hanului era încălzit de lumina caldă a focului care trosnea. Flăcările aruncau umbre lungi pe pereții din lemn. Clara s-a lăsat într-un fotoliu vechi, fluturând cu grijă hârtiile pentru a le usca, fără să le apropie prea mult de foc. Peter și-a lăsat jacheta pe scaunul de vis-a-vis, a dispărut în bucătăria laterală și s-a întors cu 2 căni de ceramică. "Ceai de ghimbir," a spus întinzându-i una. "Doamna spune că ne va ține de cald." "Mulțumesc," a murmurat Clara, înfășurându-și mâinile în jurul cănii, simțind căldura pătrunzând în degetele ei înghețate. Mirosul ascuțit și dulceag al ghimbirului tăia aerul umed al hainelor ude. Afară, vântul urla în rafale peste verandă, iar ferestrele trosneau în rame. Undeva sus un copil chicotea, apoi tăcea pe măsură ce tunetul izbucnea. În fața focului, flăcările săltau mai înalte. Clara îl privi pe Peter. În lumina șemineului, trăsăturile aspre ale feței lui se înmuiaseră, iar ochii lui cenușii,
nu mai tăiau ca niște lame, ci aduceau mai mult a ape adânci de neînțeles. Ești mereu atât de calm?" întrebă ea, realizând prea târziu că și-a rostit întrebarea cu voce tare. Peter sorbi din ceai. Am fost antrenat să fiu așa." Privirea îi rămase fixă în flăcări, vocea îi se făcu abia auzită, ca și cum ar vorbi cu sine însuși. Casa mea n-a fost niciodată zgomotoasă. Programe de studiu, activități extrașcolare, stagii de vară, totul era o cronologie. Tatăl meu credea că dacă nu accelerezi, cineva te va depăși. Am învățat să-mi număr respirațiile când totul devenea prea rapid. Să-ți numeri respirațiile? Clara a înclinat capul curioasă. Da, el zâmbi ușor. 7 înăuntru, 7 afară. Numerele dădeau structură minții mele. Am dus asta și în sălile de ședință. Când oamenii țipă, număr. Când bursele prăbușesc, număr. Când presa mă numește rece, tot număr. Obiceiurile vechi țin strâns. Clara a tăcut, surprinsă de sinceritatea din glasul lui. Și când câștigi, numeri și atunci... Peter i-a întâlnit privirea. Da, pentru că victoria e zgomotoasă. Oamenii aclamă, râd, ridică pahare. Și apoi, brusc, e liniște. Doar o nouă povară, o nouă cronologie. Și asta o măsur tot după ritm. Clara și-a sprijinit bărbia în mână, privind o scânteie stingându-se în șemineu. Sună singuratic. Singurătatea e un preț pe care unii aleg să-l plătească. El a dat din numeri. Nu sunt mereu sigur că merită. Amândoi au râs ușor. Nesiguri. Afară, furtuna lovea cu furie ploaia de geamuri. Focul trosnea și scădea în intensitate, flăcările tremurând, gata să se stingă. Peter Rose se îndreptă spre grămada de lemne și se așeză în genunchi să hrănească focul. Mișcările lui erau deprinse, precise. Doamna de la recepție aruncă o privire înăuntru. Manevrați focul foarte bine, tânărule. Peter înclină capul cu politețe, apoi se întoarse la locul său, încurajând flăcările să crească. Dar dumneavoastră? Întrebă după o scurtă pauză. Ați venit singură la Seabrook să verificați canalele de scurgere? Da, Clara zâmbi subtil. Nu avem o echipă tehnică mare. Dacă Hana este ocupată, merg eu. Trebuie să văd cum curge apa, unde zidul de protecție cedează și care case sunt situate jos, în zonele vulnerabile. Poți cere mai mulți bani, dar datele din teren trebuie adunate cu proprii ochi. Peter înclină ușor capul, admirativ. Asta invidiez. Eu văd doar rapoarte. De obicei, Clara sorbi ceaiul, căldura răspândindu-se în corpul ei. Se gândi la tatăl ei, la mâna lui tremurândă ce îi ținea a ei în holurile antiseptice ale spitalului. M-a învățat să vizitez șantierele săptămânal, spuse încet. El zicea, planurile sunt doar intenții. Șantierul e adevărul. Când și-a pierdut compania, și-a pierdut și adevărul. De atunci am nevoie să simt pământul, să miros mortarul, să stau în vânt. Peter rămase tăcut. În cele din urmă murmură. Îmi pare rău pentru el. Clara dădu din cap. Durerea nu mai arde atât de puternic, dar încă pâlpâie ca niște jar sub cenușă. Uneori cred că te-am urât mai mult pentru asta decât pentru orice altceva. Știu. Nu încercă să se justifice. Eu eram chipul pe care îl vedeau când ușa sălii de consiliu se deschidea. N-am încercat niciodată să-l înmoiez. Poate de asta toate săgețile au venit spre mine. Și tu doar stăteai acolo? Întrebă Clara. De cele mai multe ori, da. Stăteam pe spate, cu ochii fixați în flăcări. Uneori meritam săgețile. Am fost rece. Am ales drumul cel mai scurt între două puncte, chiar dacă tăia oamenii în două. Clara îl studia, surprinsă de sinceritatea lui. Voia să vorbească despre Lucas, despre furtună, despre clauzele dubioase. Dar nu era noaptea potrivită. Nu aici. Cu furtuna în afară, focul arzând și 2 căni cu ceai de ghimbir fumegând între ei, adevărul putea aștepta până dimineața. În seara aceea, tot ce putea oferi era propriul adevăr. Și eu nu sunt nevinovată, șoptia. Am aruncat totul pe un singur nume pentru că era mai simplu. Ura face lumea ordonată, dar te orbește și pe tine. Peter se întoarse.
Jumătate din ghețea din privirea lui dispăruse. Dacă pot face ceva să repar ce mai poate fi reparat, nu promite ce nu poți ține, tăie Clara, fermă, dar nu aspră. Eu am nevoie de o șansă corectă la South Bay. Trecutul îl voi descoperi singură. El dădu din cap, acceptând limita pe care și-a trasat-o. Corect? Repetă. Voi încerca să fac jocul mai corect de data asta. O liniște caldă se așternu. Vântul lovi acoperișul în timp ce șemineul respira lin. Un ceas de perete, strâmb, ticăi ușor în afara ritmului. Îți e frig?" spuse Peter în cele din urmă, aproape un șoaptă. Se dezbrăcă de paltonul subțire și îl înmână. Păstrează-l cel puțin până te întorci în camera ta. Clara intenționa să refuze, dar mâinile ei îl primiră instinctiv. Țesătura umedă, cu miros de ploaie și lemn de santal, îi căzu pe umeri. Întotdeauna paltonul, spuse ea, jumătate tachinându-l. Gesturile mele mai blânde sunt limitate, răspunse el, colțul gurii ridicându-se într-un zâmbet. Râse, un sunet mic ce o surprinse chiar și pe ea. Dispari în vuietul furtunii, lăsând în urmă o liniște care nu era incomodă. În acea liniște, Clara simți cum inima îi încetinește. Se liniștește, nu prin numărat, ci prin lumina focului, ceaiul de ghimbir și prezența stranie a bărbatului, pe care voia să le evite, dar nu putea să-i întoarcă privirea. Noaptea adânci. Bătrâna aduse 2 boluri aburinde cu tocăniță de pește aromată cu mărar. Mâncară vorbind lejer despre cafenelele din port, despre un băiat din satul de pescari care făcea bărci din conserve. Când Clara întinse mâna după sare, vârfurile degetelor le atinse ușor. O scânteie statică îi urcă pe braț. Amândoi se retrăseră rapid, ca 2 copii prinși către o linie trasată cu cretă. Mai târziu, furtuna încă bubuia. Femeia le dădu lumânări, ghidându-i pe coridorul întunecat. La ușa Clarei se opriră, privind unul în ochii celuilalt în lumina blândă a lumânării. Noapte bună, domnișoară Walsh, spuse Peter, vocea joasă, ca să nu trezească furtuna. Noapte bună, ezită ea, apoi adăugă, și mulțumesc pentru ceai și pentru foc. Gesticulă spre salon și făcu un mic șrag. El dădu din cap, ceva rar strălucind în ochii lui. E ciudat să spui asta, dar poate destinul preferă să ajungă târziu în ploaie. Clara zâmbi, scuturând din cap. Nu învinovăți destinul. Sau învinovățește-l pe jumătate, ușa se închise, lăsând coridorul în mârâitul furtunii. Clara se sprijini de ea preț de un moment lung, paltonul lui Peter încă greu pe umerii ei, mirosul de lemn de santal și ploaie amestecându-se. Închise ochii, lăsând căldura să se răspândească. Destul cât să simtă, dar suficient de aproape ca să-și amintească că uitarea distanței poate fi periculoasă. Mâine furtuna avea să treacă. Drumurile se vor redeschide. Ea îl va întâlni pe Ben și va deschide dosarele care ar putea schimba direcția săgeții din trecut. Dar în noaptea asta, focul încă ardea în salon și undeva în ochii unui bărbat, Clara zărise o scânteie. Nu iertare, ci o fisură suficient de largă pentru ca o căldură să pătrundă. Dimineața, furtuna dispăruse ca și cum cineva ar fi tras un fir direct din cer. Norii cenușii se destrămau, lăsând raze subțiri, argintii, ce străluceau pe acoperișul verde de tablă al hanului Mariner's Rest. Picăturile de ploaie curgeau constant de pe streșini. În depărtare, pescărușii chemau în scurte și întrerupte strigăte. Clara și-a deschis ușa. Camera încă mai păstra un miros slab de lemn umed și săpun de rufe. Paltonul lui Peter stătea aranjat cu grijă pe spătarul unui scaun, mai uscat decât cu o noapte înainte. Și-a îmbrăcat propria geacă, a pliat jacheta lui într-un dreptunghi precis și a pășit în holul întunecat, unde lumina dimineții îi mângâia fața, caldă, neașteptat de blândă. Peter era deja în hol, vorbind cu bătrâna gazdă despre redeschiderea drumurilor. Cămașa lui era proaspătă, cravata largă, postura dreaptă, dar mai puțin rigidă. S-a întors la sunetul pașilor ei. Drumul spre South Bay e din nou deschis, a spus, vocea lui mai ușoară ca de obicei. Poliția recomandă să încetinești la podul de lemn. Ești bine?
Sunt bine, a răspuns Clara, întinzându-i paltonul. Mulțumesc pentru noaptea trecută. El a acceptat, ochii cenușii aruncând o privire scurtă spre a ei. În bucătărie e cafea. Vrei o ceașcă? Ea a dat din cap. S-au așezat la o măsuță lângă fereastră, cafeaua amestecându-se cu un ușor miros de mărar, rămășiță din tocană de pește de cuseară. Afară, pete de apă se întindeau pe străzi ca niște pete de cerneală uscată. Noaptea trecută, a început Peter, apoi s-a oprit, cântărindu-și cuvintele. Mulțumesc că mi-ai vorbit despre tatăl tău. Clara a învârtit ușor ceasca, privind valurile care urcau și coborau. Nu e nimic. O tăcere subțire s-a întins între ei. Peter s-a lăsat pe spate, privind fix cadrul ferestrei. Clara, a spus el, tăind direct spre subiect. Nu mai vreau să fiu doar rivalul tău. Cuvintele au căzut pe masa de lemn ca o monedă în apă. Valuri s-au răspândit, atingând marginea ceștii ei. Clara s-a uitat în sus. Fața lui nu avea niciun semn de aroganță, nici urmă de încredere șireată pe care o văzuse în conferințele de presă. Doar o seriozitate liniștită, ca și cum ar fi pus pe masă un contract important, fără să știe dacă va fi vreodată semnat. Știu că e un moment teribil să spun asta, a continuat calm, cuvintele lui rostite cu grijă. Proiectul încă fierbe. Presa e pe urmele noastre și... A tras aer în piept, trădând vechiul obicei de a număra respirațiile, apoi a expirat. Dar nu mai vreau să pretind că totul e doar afaceri. Te respect în sălile de ședință. Eu... A ezitat, căutând un cuvânt mai puțin strălucitor decât a plăcea, mai puțin definitiv decât a iubi. Îmi pasă. Cuvântul îmi pasă a căzut ușor, neașteptat, nu orbitor, ci cald, ca focul de aseară. Pieptul Clarei s-a strâns. Își imaginase multe, ce-ar putea spune, o replică inteligentă, o metaforă aleasă, chiar o mișcare strategică deghizată în intimitate. Dar simplitatea cuvintelor lui nu îi lăsa nimic cu ce să lupte. Noaptea trecută, când vorbise despre număratul respirațiilor, zărise o fisură în gheață. Acum acea fisură se lărgise suficient cât să lase lumina să pătrundă, dar apoi venise umbra. Amintirile din vechea sală de ședințe, tatăl ei, Riverside, clauza de schimbare materială adversă, e-mailul asistentului lui Hale și figura rece a lui Peter la ușă, toate se adunau într-un punct final. Și conversația, auzită întâmplător ieri, fragmente încă nealiniate. Peter, a șoptit ea, nu pot avea încredere într-un bărbat care a fost odată motivul pentru care familia mea a pierdut totul. El nu a clipit. Nu s-a apărat. A primit pur și simplu cuvintele. O umbră de regret i-a trecut prin ochi ca un nor. Înțeleg. S-a lăsat pe spate, mâinile împletindu-se. Nu mă aștept să uiți într-o singură noapte furtunoasă. Voiam doar să știi unde mă aflu eu. Un zâmbet slab, mai mult ironic decât protector, i-a atins buzele. Și să știi că dacă ai nevoie de o linie dreaptă, voi încerca să o îndoi. Clara a râs sec. Liniile drepte nu se îndoaie. Atunci voi redesena punctele, a răspuns el imediat, de parcă aceste cuvinte așteptau să fie rostite. Sau învăț să merg pe curbă, răspunsul o neliniști. Peter Knight fusese mereu linia cea mai dreaptă și mai scurtă între două puncte, eficient, nemilos, de neclintit. Să-l auzi vorbind despre mers pe curbe suna absurd de tandru. Și asta era periculos. Tandrețea unui om periculos era și mai periculoasă. A lăsat ceasca jos, degetele împletindu-se. Participăm la același proiect. Presa ne urmărește. Nu pot fi femeia despre care se zvonește că e în pat cu rivalul. Știu, a spus el simplu, fără scuze, și nu vreau să fii umbra nimănui. Telefonul Clarei s-a luminat brusc. Un mesaj. De la Ben, City Ledger, la colțul dintre Harbor și Pine. Am dosarele lui Hale. Poți veni? Inima i-a tresărit, apoi a început să bată nebunește. Documentele. Adevărul pe care îl îngropase timp de 3 ani. Întrebările la care nici nu mai îndrăznea să spere un răspuns. Ridică privirea. Trebuie să plec. Se ridică de la masă, împingând încet scaunul la loc. Conversația asta, mulțumesc pentru sinceritate,
dar am nevoie de adevăr înainte să pot face orice pas întinse mâna între ei ca un gest de delimitare. Peter se ridică și el, dar nu se apropie. Adevărul, repetă ca și cum și-l scria în minte cu sânge. Ezită. Apoi cu o voce atent aleasă. Cât timp îl cauți, voi face tot ce pot să țin jocul corect. Clara îl privi direct în ochi, o secundă prelungită. Corect, repetă ea, aproape în șoaptă. Și dacă simt vreo nedreptate, o voi întoarce înapoi cu aceeași monedă. Un zâmbet subțire îi se ivi pe buze. Cred că tu ai simțit-o primul. Apare hangiul, zâmbind cu bonuri și 2 chei de cameră în mână. Check-out, draga mea, spuse voios. Furtuna trecuse, dar nu și cea dintre ei. Amândoi porneau acum pe drumuri drepte, dar diferite. Cafeneaua de la Harbor și Pine forfotea mai mult decât de obicei. Oamenii căutau căldură după ploaie. Ben o zări imediat și îi făcu semn. Pe masă o servietă maro, compactă, grea ca un seif. Am ceva, spuse, scoțând niște documente, acte de transfer de acțiuni, dintr-o companie fantomă cu un nume ciudat legat de Hale. Cu o săptămână înainte ca banca să taie linia de credit, acea companie transferase fonduri într-un trust offshore. Urma banilor era murdară, dar sincronizarea era perfectă. Și aici, un memo intern al băncii nota: risc crescut din cauza schimbării de proprietate a părții B, partea B fiind Walsh și compania. Clara îl privi. Degetele îi tremurau pe marginea hârtiei. Piesele începeau să se așeze, nu într-un puzzle liniștitor, ci într-o hartă întinată. Numele lui Peter nu apărea nicăieri. Poate știa, poate nu. Dar săgeata care îi străpunsese familia fusese trasă din alt arc. Ben își sorbi din cafea. O să continui să sap, dar e clar că ceva pute Clara în cuviință. Respiră adânc. Mulțumesc. Când ieși, vântul aducea cu el un iz de sare și aroma inconfundabilă de vafe proaspăt coapte. Se opri sub copertină privind cerul, acum albastru, cu dungi de gri. Cuvintele lui Peter din acea dimineață îi răsunau în minte. Nu vreau să fiu doar rivalul tău. Nu fusese o declarație zgomotoasă, ci o notă clară și constantă care continua să vibreze. Știa că fusese atinsă, nu de cifre, nu de titluri, ci de momentele în care el îi oferise demnitatea pe tavă, când recunoscuse singurătatea, fără să o dramatizeze, când nu se apărase nici măcar când ar fi avut motive. Dar emoția e una, încrederea altceva. Încrederea e un pod care nu se construiește într-o noapte. Telefonul vibra. Hana. Sistemul revizuit de epurare trimis. Consiliul a răspuns pozitiv. Ședință la ora 14, Clara tastă înapoi. Perfect. Ne vedem la birou. Apoi puse telefonul în buzunar și păși spre lumină. La capătul străzii, podul de lemn se usca în bătaia vântului. Avea să-l treacă din nou, spre South Bay, spre luptă. Doar că acum lupta avea o greutate nouă. Nu doar să construiască un complex turistic, ci să reclădească un pod, cel al încrederii, cu trecutul, cu sine și poate cu un bărbat care învăța în sfârșit să nu mai caute scurtături. Până după amiază aveau să se înfrunte din nou, sub luminile albe, pe ecrane reci. Atunci ea avea să fie Clara Walsh, clară, dreaptă, nemișcată în fața unei jumătăți de mărturisire. Dar într-un colț minuscul al inimii sale, o sămânță atinsese solul. Nu încolțise, nu fusese udată. Și încă era acoperită cu o țesătură groasă numită rațiune, dar era acolo. O sămânță, oricât de mică, e tot o promisiune. Și nu cere decât vremea potrivită. Clara ridică bărbia în bătaia vântului. Corect? Șopti. Ca un legământ. Apoi păși înainte. Dincolo de pod, marea strălucea. Dincolo de pod, Peter Knight, poate pentru prima oară, își număra respirațiile. Mai încet. Sala mare a Departamentului de Dezvoltare Urbană era luminată ca o scenă. Era runda finală de licitație pentru proiectul South Bay. Aerul vibra de tensiune. 10 de camere îndreptate spre scenă. Sute de ochi fixați pe concurenți. Reporterii umpleau spatele sălii, declanșatoarele făcând clic neîntrerupt.
Proiectul era deja atractiv, dar ceea ce electriza publicul era duelul. 2 nume, Clara Walsh și Peter Knight, rivali, acum față în față. Ăsta e titlul lunii, șopti un jurnalist către altul, cu emoție. Pe ecranul imens de deasupra scenei, titlul se derula Rivalitate încrucișată. Tânăra femeie de afaceri provoacă magnatul imobiliar în runda finală. Clara stătea în rândul al 3-lea, strângând dosarul cu atâta forță că marginile hârtiei îi lăsaseră urme în palme. Simțea fiecare privire pe ea. Pentru unii era imprudentă, pentru alții simbolul unei renașteri din ruină. Niciunul dintre ei nu putea vedea însă cât de aprigă era lupta care se dădea în sufletul ei. La celălalt capăt al sălii, Peter stătea drept, îmbrăcat într-un costum gri cărbune. Fața lui era impenetrabilă, ca un zid de oțel între Clara și Victoria. Încerca să nu îi privească în direcția lui, dar prezența lui o atrăgea irezistibil, iar inima îi scăpa un ritm. Când numele companiei lui Clara fu chemat, se ridică și păși către pupitru, tocurile ei bătând ferm pe podeaua de lemn. Vocea ei răsuna puternic și clar la microfon în timp ce expunea fiecare detaliu. Sisteme de energie solară, tratarea apei uzate în circuit închis, conservarea recifelor de corali și parteneriate cu pescarii locali pentru tururi culturale. South Bay nu este doar o destinație, este un cămin, încheie ea, trecând privirea peste audiență. Credem că acest proiect trebuie să aducă creștere economică, protejând în același timp comunitățile care au trăit aici de generații. Câțiva membri ai Consiliului dădură din cap, murmurele se rostogoliră în spatele ei. Clara inspiră adânc, încrederea umplându-i pieptul, dar imediat ce aplauzele începeau să slăbească, vocea moderatorului răsună. Acum, reprezentantul Knight Group, Peter Rose. Nu avea nevoie de note. Vocea lui era calmă, fiecare cifră explodând ca gloanțele. De 10 ori investiția propusă, profituri triple în primul an, mii de locuri de muncă directe și indirecte. În spatele lui, grafice colorate pictau imaginea unei victorii inevitabile. South Bay va deveni un paradis de 5 stele, declară Peter, atrăgând călătorii internaționali și plasând orașul ferm pe harta turismului global. Pentru noi nu este vorba doar de profit, este vorba de prestigiu pentru întregul oraș. Consiliul reacționă cu aprobări audibile, capete încuviințând ferm. Reporterii izbucniră în aplauze. Clara mușcă buza, pieptul îi se strânse. Propunerea ei avea inimă, dar a lui avea bani, putere și o voce în care oamenii aveau încredere fără să ceară dovezi. În pauză, presa o asalta, blițurile luminau, microfoanele îi se băgau în față. Domnișoară Walsh, cum vă simțiți să îl înfruntați pe domnul Knight față în față? Credeți cu adevărat că aveți o șansă? Se zvonește că aveți o relație personală cu domnul Knight. Asta influențează rezultatul? Clara inspiră adânc și zâmbi calm. Sunt aici pentru South Bay și pentru viziunea mea. Tot ce am făcut a fost transparent. Tot ce cer este o competiție corectă. Camera tăcu o clipă, apoi izbucni din nou în forfotă. Din mijlocul mulțimii, ochii cenușii ai lui Peter o întâlniră pe ai ei. Ridică o sprânceană ca să-i spună ceva, apoi se întoarse cu spatele. În acea noapte, Clara stătea în biroul ei, răsfoind titluri. De la rivali la Romance, dușmani în afaceri se înfruntă pentru South Bay, Walsh versus Knight, competiție sau poveste de dragoste. Închise laptopul și aruncă telefonul pe birou. Mintea îi zbura în toate direcțiile. Era sfâșiată între sentimentele stârnite în acea noapte furtunoasă din Seabrook și cariera în care și-a pus inima și sufletul. Dacă se retrăgea, ar recunoaște că era mică. Dacă lăsa inima să se înmoaie, risca compania, sudoarea, lacrimile, amintirea tatălui ei, o bătaie în ușă. Peter stătea acolo, nepregătit. Nu mai era CEO-ul impecabil de pe scenă, ci doar un om sub lumina galbenă a lămpii de birou. Ai făcut bine astăzi, spuse cu o voce echilibrată. Clara strânse pumnii. Nu te preface că-ți pasă. Suntem rivali. Da, rivali.
Făcu un pas înainte. Privirea lui era ascuțită, dar caldă. Dar, Clara, dragostea și rivalitatea nu se exclud. Ele pot coexista. Ne pot face mai puternici, inima îi bătea cu putere, chiar dacă rațiunea îi striga să nu creadă. Cuvintele lui atingeau un loc pe care îl ținuse închis de mult. "Spui asta ca să mă ia prin surprindere?" întrebă, jumătate ironică, jumătate zdruncinată. Peter dădu din cap. "O spun pentru că asta cred." O liniște grea umplu camera. Clara se întoarse, temându-se că dacă îl privea mai mult, ar cădea în brațele lui. A doua zi dimineață o veste bombă explodă. Cel mai mare ziar financiar al orașului publica titlul "Conglomeratul global Helios Capital oferă să achiziționeze întregul proiect South Bay. Consiliul convocă imediat o ședință de urgență." Helios era un gigant străin, capitalul său depășind cu mult pe cel al Knight Group. Dacă era acceptată, nopțile fără somn ale Clarei și ale lui Peter, propunerile lor, bătăliile lor, toate urmau să fie șterse. Mâinile Clarei tremurau ținând ziarul. Două sentimente se ciocneau în ea, teama de a pierde totul și o ciudată scânteie de ușurare. Cel puțin în războiul ei cu Peter nu mai era singurul nor. Dar când privi în sus, întâlni privirea lui. Pentru prima oară văzu îngrijorarea neascunsă în acei ochi cenușii. Peter îi vorbi încet, doar pentru ea. "De data asta, poate nu mai suntem rivali." Vestea Helios Capital lov ca un tsunami, luând cu sine luni de pregătire ale tuturor companiilor participante. Presa îi numea gigantul străin, iar analiștii confirmau. Odată ce Helios a intrat în scenă, nicio firmă locală nu mai avea vreo șansă. Clara stătea în biroul ei mic, cu mâinile în jurul unei cești de cafea rece. Hana citea articolul de pe laptop, iar vocea ei devenea tot mai joasă. "Helios oferă dublu față de capitalul Knight Group. Dacă Consiliul va alege siguranța, suntem terminați." Clara nu spuse nimic. Luptase prea mult ca să se oprească aici. Dar realitatea era dură, atât de dură, încât până și voința ei de fier începea să se crape. Un ciocănit la ușă. Când aceasta se deschise, Peter apăru. Nu purta costumul său perfect croit, ci o cămașă albă, cu mânecile suflecate. În acea clipă nu mai părea un mogul intangibil din imobiliare, ci un bărbat în căutarea unui aliat. "Trebuie să vorbim," spuse. Se întâlniră într-o cafenea mică, pe malul mării, cu ferestrele deschise spre valurile ce se izbeau de țărm. Clara stătea în fața lui, cu degetele încleștate. Peter îi întinse un dosar. "Helios are banii, dar sunt străini. Vor lua profiturile și vor lăsa în urmă doar beton și pustiu," spuse, privind-o fix cu ochii săi cenușii. "Dacă vrei ca South Bay să-și păstreze sufletul, trebuie să lucrăm împreună." Clara râse sec. "Crezi că o să-ți strâng mâna pur și simplu?" Peter nu contrazise, doar în cuviință ușor. "Știu că mă urăști și poate pe bună dreptate. Dar de data asta dușmanul adevărat nu suntem noi. Dacă ne luptăm între noi, pierdem amândoi. Helios câștigă." În pieptul Clarei simțea un conflict cumplit. Rațiunea îi spunea că avea dreptate. Dar inima îi tremura la sinceritatea neașteptată din privirea lui. "Doar de data asta," spuse ea încet, ca și cum punea o condiție. "Doar de data asta," confirmă el cu un zâmbet abia schițat. Din acea zi, biroul modest al Clarei deveni un war room comun. Dosare îngrămădite, ecrane aprinse până târziu în noapte. Clara tasta rapoarte, iar Peter stătea în spatele ei, arătând cifre, strategii, puncte slabe. Într-o noapte, Hana încercă să toarne cafea, dar Peter luă ibricul din mâna ei. "Lasă-mă pe mine," spuse. Puse o cană fierbinte în fața Clarei, cu o linguriță de zahăr, exact cum îi plăcea. "Când ai observat?" întrebă ea uimită. "La nuntă," răspunse el lejer. "Ai sorbit odată și ai strâmbat din nas. Am presupus că era amară." Clara râse. Râsul ei căzu în liniștea nopții, spălând o parte din oboseala acumulată. Într-o altă seară, Clara a dormit cu capul pe birou. Când se trezi, sacoul lui Peter era pe umerii ei, iar laptopul închis. Lângă ea, un bilet scris de mână. "Odihnește-te puțin, apoi mergi mai departe." Îi atinse semnătura grăbită, iar inima îi se înmuie neașteptat.
Pentru prima dată, văzu că dincolo de duritatea lui exista o liniște tristă, identică cu a ei. Zilele de muncă în echipă se transformară în momente ciudat de intime. Stăteau umăr lângă umăr, reglând slide-uri, atingeri întâmplătoare de mâini. Când Clara întinse mâna după un dosar, degetele i se atinse cu ale lui. Se opriră, apoi izbucniră în râs. Ușor ca spuma mării, dar lăsând în urmă o dulceață ciudată. Seara, când ceilalți plecau, ei rămâneau să plimbe pe malul mării. Clara vorbea despre visul ei de a construi resorturi conectate cu comunitatea. Peter despre presiunile din tinerețe, despre cum fusese forțat să alerge mereu mai repede decât toți ceilalți, doar ca să demonstreze că merită să fie acolo. Te-ai gândit vreodată să te oprești?" îl întrebă Clara. Peter privi spre orizont. Niciodată, până te-am cunoscut pe tine." Inima ei nu tresări. Vântul aducea sarea mării, iar tăcerea dintre ei nu mai era grea. Era blândă, atât de blândă, încât niciunul nu voia să o rupă. Când consiliul s-a reunit pentru revizuirea propunerilor, Clara și Peter au intrat în sală împreună. Pentru prima oară nu au stat față în față, ci unul lângă celălalt. Planul lor comun, viziunea sustenabilă a Clarei și resursele Knight Group, a lăsat camera înmărmurită. Domnișoara Walsh și domnul Knight. Un parteneriat? Ridică sprâncenele un membru al Consiliului. Suntem diferiți, spuse Clara cu fermitate, dar South Bay are nevoie de amândoi, de sustenabilitate și de resurse. Am ales să fim mai puternici împreună. Privirea ei se întoarse spre Peter. Ochii lui îi întâlniră. Nu mai erau de oțel, ci calzi, ca jarul mocnit. În acea seară, după ce părăsiră întâlnirea, stăteau pe acoperișul hotelului privind spre mare. Orașul strălucea în spate, dar țărmul din depărtare era încă întunecat. Aștepta. Vezi? Spuse Peter încet. Când suntem unul lângă altul, totul e mai clar. Clara îl privi. Voia să nege. Voia să-și păstreze zidurile. Dar inima ei recunoștea adevărul. Da, împreună erau mai puternici. Vântul îi zburătăci părul. Peter îi așeză o șuviță după ureche, gest lent, delicat. Clara nu se trase. Și în acea clipă înțelese. Ura nu-i mai umplea inima. Ceva mai cald începea să prindă rădăcini. Afară, vântul mării urla, aducând cu el mirosul înțepător de sare. Era târziu și biroul mic al Clarei încă era luminat. Pe birou, dosare vechi erau împrăștiate printre note proaspete. Stătuse acolo ore întregi, cu ochii înroșiți, forțându-se să înghită fiecare cuvânt, ca și cum ar fi fost cioburi de sticlă ce îi sfâșiau sufletul. Acestea erau documentele pe care Ben, de la City Ledger, le săpase după zile întregi de căutări. În ele, cu o detașare rece, era dovada că tatăl ei, domnul Walsh, semnase un contract suplimentar prin care ipoteca activele companiei pentru a garanta un împrumut temerar. Acea semnătură unică deschisese ușa pentru Hale, așa numitul partener de încredere, care profitase de ocazie, retrăgându-și capitalul și împingând compania spre prăpastie. Clara apăsă palma pe pagina cu semnătura cunoscută a tatălui său. Viziunea îi încețoșă. Tată, de ce ai făcut asta? Ușa biroului se deschise încet. Peter păși înăuntru, fără să anunțe. Nu purta armura obișnuită de costum, ci doar o cămașă albă simplă, cu mânecile suflecate și primele 2 nasturi descheiați. Arăta mai puțin ca un titan și mai mult ca el însuși. Încă ești aici, spuse, cu voce joasă, dar blândă. M-am gândit. Clara nu ridică privirea. Știai tot timpul, nu-i așa? Peter tăcu câteva momente, apoi se apropie. Da, știam. Cuvintele îi străpunseseră inima. Strânse dosarul în mâini, cu un zâmbet amar conturându-i buzele. Timp de 3 ani te-am urât. Te-am învinovățit pentru tot. Am crezut că tu ai distrus familia mea. Dar adevărul... Peter se așeză lângă ea, vorbind cu calm, deliberat. Adevărul este că tatăl tău era om. Oricine poate greși. Îi iubea prea mult compania și voia să o salveze cu orice preț. Iar Hale a profitat de acea încredere. Știai, șopti Clara,
Atunci de ce nu mi-ai spus mai devreme? De ce m-ai lăsat să te urăsc atâția ani? Peter coborî privirea, pentru că să-ți spun ar fi înrăutățit durerea. Tocmai îți pierdusești tatăl și compania. Nu voiam să porți încă o povară, că omul pe care îl iubeai cel mai mult era și motivul. Am crezut că e mai ușor să mă urăști decât să-l pierzi de 2 ori. Clara se întoarse spre el, lacrimile curgând necontrolat. Ani de zile construise o fortăreață de ură în jurul unui om care, de fapt, nu o merita. Toate nopțile nedormite, cuvintele dure aruncate către Peter. Brusc, totul se spulberă ca sticla. M-ai lăsat să urăsc persoana greșită, izbucni în lacrimi. Ai tăcut, m-ai lăsat să mă nec în întuneric. Știi câte nopți am vrut să țip la tine? De ce mi-ai făcut asta? Acum înțeleg că ai ales tăcerea ca să păstrezi o ultimă amintire bună despre tatăl meu. Peter îi ridică ochii către ai ei. În acea privire cenușie nu era niciun strop de răceală, doar o durere pe care nu mai putea să o ascundă. Dacă aș putea alege din nou, aș tăcea iar, pentru că tu contezi mai mult decât mândria mea. Camera era liniștită, umplută doar de sunetul valurilor îndepărtate și de ticăitul ceasului. Clara plângea ușor, lăsând dosarul să-i cadă din mâini. 3 ani. Am urât omul nepotrivit, șoptia. Peter întinse mâna și o trase blând în brațele sale. Îmbrățișarea lui era puternică, dar tandră, ca și cum ar fi desprins fiecare țepușă cu care se înfășurase. Clara se lăsă sprijinită de el, ascultându-i bătăile inimii, constante și sigure lângă urechea ei. Poate că soarta nu ți-a luat totul, murmura Peter, vocea lui răsunând în piept. Ți-a lăsat pe tine, pe mine. Lacrimile îi curgeau Clarei pe față, dar acum nu erau doar de durere. În brațele lui simțea atât pierderea, cât și speranța. Un adevăr crud fusese dezvăluit. Totuși, în același moment, și-a dat seama că inima ei nu îl mai respingea. Peter o strânse mai tare, ca și cum ar fi gravat o promisiune în fiecare respirație. Nu-ți pot reda trecutul, dar voi merge cu tine spre viitor. Clara închise ochii, lăsând lacrimile să curgă. Înăuntrul ei se trezi o sămânță, nu mai îngropată în ură, ci udată de adevăr și de fragilele începuturi ale încrederii. Afară zori de zi pictau marea în nuanțe de trandafir și pentru Clara nu era doar o dimineață obișnuită. Era începutul a ceva real. Sala de presă a Departamentului de Dezvoltare Urbană era plină ochi. Flăcările blițurilor camerelor de luat vederi nu se opreau, iar murmurul vocilor creștea ca un val. Rezultatele finale tocmai fuseseră anunțate. Consiliul acordase oficial proiectul South Bay alianței Walsh Consulting Night Group, nu capitalului lui Helio. Vestea a lovit orașul ca o furtună inversă. Reporteri se grăbeau să difuzeze titluri de ultimă oră. Gigant străin, învins de o alianță neașteptată a unor rivali vechi. Unele publicații mergeau mai departe. Rivalitatea devine putere. South Bay are învingătorii săi. Clara stătea la masa conferinței, cu inima încă tremurând ușor. Pe măsură ce aplauzele tunau în toată camera, trebuia să tragă o respirație lungă și adâncă ca să creadă că totul era real. Toate nopțile nedormite, toate cicatricile trecutului, toate îndoielile despre ea însăși, răspunse acum în 2 cuvinte: victorie. Lângă ea, Peter stătea drept, cu fața calmă, așa cum îl știau toți. Totuși, mâna îi bătea ușor pe masă, un ritm discret care trăda faptul că pentru el aceasta nu era doar o victorie de afaceri. Era unul dintre acele momente rare când își permitea să respire adânc. Când gazda îi invită pe reprezentanți să ia cuvântul, Peter se ridică primul, cu microfonul în mână, iar vocea lui răsuna hotărâtă și sigură. South Bay este o oportunitate de aur, dar și un test al încrederii. Încrederea că sustenabilitatea poate merge mână în mână cu profitabilitatea. Domnișoara Walsh și cu mine am ales să construim acest proiect împreună, pentru că credem într-un viitor în care țărmul încă are suflet, iar oamenii de aici încă au un cămin. Se opri o clipă, apoi, neașteptat, întoarse privirea către Clara, întinzându-i mâna. Blițurile explodau, toate lentilele din încăpere se îndreptau către ei.
Clara îngheță pentru o fracțiune de secundă, inima îi se opri în gât. Dar acei ochi cenușii îi întâlniră privirea. Nu erau comandați, nici apăsători, ci doar invitați, plini de încredere. Încet, ea îi puse mâna în a lui. Strânsoarea caldă deveni o promisiune nerostită. Sala de presă izbucni în aplauze. În doar câteva minute, un nou titlu a apărut pe ecrane. South Bay a câștigat perechea de aur a orașului. Când veni rândul ei, Clara urcă la pupitru. Microfonul era rece, dar vocea ei era puternică și neclintită. Obișnuiam să cred că rivalii pot doar să se distrugă reciproc. Dar South Bay a demonstrat contrariul. Când combini forțe diferite, poți crea ceva mult mai mare. Poate, întoarse ea privirea spre Peter cu ochii strălucind de blândețe, poate am fost meniți să ne luptăm, dar și să ne aparținem unul altuia. Aplauzele izbucniră ca valuri care se sparg de țărm. De data asta, Peter nu și-a ascuns zâmbetul. Un zâmbet rar, autentic. După conferința de presă, ieșiră în tăcere din clădire, departe de mulțimea de reporteri încă agitați la ușă. Seara South Bay-ului strălucea în nuanțe de aur, iar marea sclipea ca foițe de argint. Clara oftă ușurată, dar mâna ei rămase prinsă de cea a lui Peter, niciunul dintre ei nevrând să cedeze. Tocmai m-ai făcut să spun cea mai romantică replică a vieții mele în fața a sute de camere, îl tachină ea, obrajii înroșiți. Ai vorbit din inimă? Spuse el cu voce joasă, dar buzele îi schițară un zâmbet discret. Și sunt mândru că am fost acolo să te aud. Râse ușoară și liberă, ca briza mării. Împreună pășiră mai departe, umerii atingându-se ușor. Doi oameni care, după ani de ocoluri, găsiseră în sfârșit ritmul unul lângă altul. În acea noapte, titlurile din presă erau pline de imagini. Clara și Peter, mână în mână, stând împreună în fața peisajului South Bay. Publicul îi numea cuplul puternic. Dar pentru Clara era mai mult decât o etichetă. Era adevărul pe care tocmai îl simțise. Ea și Peter erau cei mai puternici, nu doar în afaceri, ci și în dragoste. Un an trecu la fel de repede ca briza mării. South Bay nu mai era doar o întindere neatinsă de pământ, ci se transformase într-un resort model. Cabane ecologice din lemn se ascundeau printre rânduri de copaci cașina. Panouri solare străluceau pe acoperișuri, iar sanctuarul de corali de sub ape clare atrăgea sute de voluntari și vizitatori. Oamenii locului trăiau încă în aceleași locuri pe care familiile lor le numiseră acasă de generații. Copiii se jucau pe nisip, iar tarabele cu fructe de mare umpleau plaja ca întotdeauna. Totuși, multe familii lucrau și ca ghizi pentru tururile satului pescăresc, împărtășindu-și cu mândrie cultura cu vizitatorii. Proiectul era lăudat de presă ca un simbol al dezvoltării durabile a deceniului. În fiecare articol, apariția Clarei și a lui Peter era alături nu ca rivali, ci ca parteneri și mai mult decât atât, ca iubiți legați de destin. În acea după-amiază, South Bay strălucea sub apus. Pe plajă, o nuntă mică era pe cale să înceapă. Nu existau decorațiuni extravagante, doar voaluri albe fluturând în vânt, scaune de lemn aranjate ordonat și o alee pavată cu scoici strălucitoare. Clara purta o rochie albă, simplă dar elegantă, trenul ei mângâind nisipul moale. Părul îi cădea liber, încununat cu o coroniță din flori sălbatice. Stătea sub un arc de flori de hârtie, lumina serii strălucind în ochii ei. Peter venea din partea cealaltă. Costumul său, culoarea nisipului, îi venea perfect. Cravata discretă. Nu mai era acel CEO rece. Era doar un bărbat care zâmbea femeii pe care o alesese pentru toată viața. Când mâna lui s-a atins de a ei, și-au întâlnit privirile. În acea clipă au văzut întreaga lor călătorie, nunta umilitoare a alteia, luptele tensionate pentru contracte, furtuna din Seabrook, noaptea petrecută lângă foc, momentul în care adevărul a ieșit la iveală. Toată ura și lupta deveniseră trepte care i-au condus până aici. Ceremonia a fost simplă, doar familia, prietenii apropiați și colegii care au fost alături de ei pe parcursul proiectului erau prezenți. Valurile se izbeau ușor de țărm, ca o melodie, iar briza aducea binecuvântări.
Când preotul a terminat, Peter s-a aplecat, vocea lui caldă și familiară mângâindu-i urechea, făcându-i inima să tresară. Poate că soarta ne-a făcut să ne întâlnim din nou. Clara a râs printre lacrimi, șoptindu-i atât de încet încât doar el să audă. Și de data asta nu voi pleca. Sărutul lor dulce a urmat sub un cer pictat în nuanțe de trandafiri, martorii fiind cei dragi, în imnul etern al mării. Mica recepție s-a desfășurat chiar pe plajă. O masă lungă de lemn, acoperită cu pânză albă, coșuri cu flori sălbatice, platouri cu fructe de mare proaspete și sfârâitoare. Clara a ciocnit paharele cu Hana, cea mai bună prietenă, care o susținuse în tot acest timp. Ochii lui Hana străluceau, iar zâmbetul ei larg spunea totul. Vezi? Ai câștigat în cele din urmă. Atât în afaceri cât și în dragoste, Clara i-a strâns mâna. Singurul lucru pe care îl știu e că nu mai sunt singură. La distanță, Peter râdea cu un grup de pescari locali, aplecându-se să asculte poveștile lor. Când și-a întâlnit privirea Clarei, a ridicat paharul în semn de salut, ochii lui plini de căldură. Ea i-a răspuns cu un zâmbet, iar inima îi șoptea. Poate că acesta e începutul pe care l-am așteptat. Noaptea a căzut, iar șiruri de lumini străluceau pe plajă ca niște stele căzătoare. Oaspeții dansau și râdeau, bucuria lor ridicându-se în aerul serii. Claire și Peter s-au strecurat la o plimbare de-a lungul țărmului, valurile mângâindu-le ușor picioarele. Îți amintești prima noastră întâlnire după atât timp?" a întrebat Peter, strângându-i mâna mai tare. Desigur," a chicotit Clara. Ai venit și ai spus acea replică, iar eu eram furioasă, dar surprinsă. Și acum?" a înclinat ea capul spre el cu ochii plini de blândețe. Acum cred. Poate că am fost menții să ne certăm, dar și să aparținem unul altuia." El s-a oprit din a o trage mai aproape. Dacă ar trebui să aleg din nou, tot aș vrea să te întâlnesc, chiar dacă asta înseamnă să trecem iar prin fiecare furtună." Clara și-a sprijinit capul pe umărul lui, ascultând bătăile inimii lui amestecate cu ritmul mării. Și eu la fel. Valurile continuau să se rostogolească, neîntrerupte, parcă pecetluind jurămintele lor. Deși povestea lor începuse cu ură și opoziție, la final se găsiseră nu ca învingător și învins, ci ca două jumătăți menite să fie împreună. În liniștea nopții, Clara și-a închis ochii, liniștea cuprinzându-i trupul. Știa că de acum înainte povestea lor abia începea.